pe pământ nefertil, căci din pustiu va ieși apa vieții și ramura lui iese va înflori. Bucurați-vă în Domnul, din nou vă spun, bucurați-vă, pentru că Domnul este aproape. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. În mijlocul vostru este unul pe care voi nu-l cunoașteți. Este mesajul, iubiți frați, pe care Ioan Botezătorul ne-l transmite astăzi în cea de-a treia duminică din Advent, Duminica Gaudete, Duminica Bucuriei. Este bucuria la care suntem invitați cu toții, deoarece Domnul este aproape, mai aproape decât ne așteptăm și credem. Ne dispunem inimile pentru a descoperi această apropiere a Domnului, această prezență a Domnului care vrea să ne vorbească și să ne asculte și cerem iertare pentru toate necorespunderile noastre. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Miluiască-se de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
Să ne rugăm. Privește, Doamne Dumnezeul nostru, la poporul Tău care așteaptă cu credință sărbătoarea nașterii lui Hristos. Dă-ne, Te rugăm, harul ca, ajungând la marea bucurie a mântuirii noastre, să o celebrăm solemn cu reînnoită înflăcărare. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește, în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Citire din cartea profetului Isaia. Duhul Domnului Dumnezeu este asupra mea. De aceea Domnul m-a uns și m-a trimis să aduc vestea cea bună săracilor, să leg rănile celor cu inima zdrobită, să vestesc eliberare celor captivi și deschiderea porților celor închiși, să vestesc un an de bucurie a Domnului. Mă voi bucura în Domnul și sufletul meu se va veseli în Dumnezeul meu, pentru că El m-a îmbrăcat cu haina mântuirii și m-a învăluit cu mantia dreptății, cum își pune mirele diadema și cum se înfrumusețează mireasa cu podoabele ei. Căci precum pământul face să răsară lăstarii și o grădină face să crească semănăturile, tot așa Domnul Dumnezeu va face să răsară dreptatea și lauda înaintea tuturor popoarelor. Cuvântul Domnului. Mulțumim. Sufletul meu va tresălta de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu. Sufletul meu va tresălta de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu. Sufletul meu îl preamărește pe Domnul și Duhul meu tresaltă de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu, căci a privit la smerenia slujitoarei sale. Sufletul meu va tresălta de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu. Iată, de acum toate popoarele mă vor numi fericită, căci mi-a făcut lucruri mari cel Atotputernic și numele Lui e sfânt. Milostivirea Lui rămâne din neam în neam peste cei ce se tem de El. Sufletul meu va tresălta de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu. Pe cei flămânzi i-a copleșit cu bunuri, iar pe cei bogați i-a lăsat cu mâinile goale. L-a sprijinit pe Israel, slujitorul său, amintindu-și de îndurarea sa. Sufletul meu va tresălta de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu. Citire din scrisoarea întâia Sfântului Apostol Paul către Tesaloniceni. Fraților, bucurați-vă întotdeauna, rugați-vă fără încetare. Mulțumiți pentru toate, căci aceasta este voința lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. Nu stingeți Duhul, nu disprețuiți profețiile, dar cercetați toate, păstrați ceea ce este bun. Fiți departe de orice fel de rău. Însuși Dumnezeul păcii să vă sfințească în mod desăvârșit și ființa voastră întreagă, Duhul, sufletul și trupul, să se păstreze fără prihană pentru venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Credincios este Cel care vă cheamă. El va și înfăptui. Cuvântul Domnului.
mulțumim lui Dumnezeu. Domnului este asupra mea, căci Domnul m-a uns și m-a trimis să le aduc săracilor vestea cea bună. Să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp a fost un om trimis de Dumnezeu, al cărui nume era Ioan. Acesta a venit spre mărturie ca să dea mărturie despre lumină, pentru ca toți să creadă prin el. Nu era el lumina, ci a venit să dea mărturie despre lumină. Aceasta este mărturia dată de Ioan când iudeii au trimis de la Ierusalim unii preoți și leviți ca să-l întrebe, cine ești tu? Iar el a mărturisit și nu a negat. A mărturisit, eu nu sunt Hristos. L-au întrebat, atunci cine? Ești tu Ilie? El a răspuns, nu sunt. Ești tu profetul? A răspuns, nu. Așadar i-au zis, cine ești? Ca să dăm un răspuns celor care ne-au trimis. Ce spui despre tine însuți? El a zis, eu sunt glasul celui care strigă în pustiu, îndreptați calea Domnului, după cum a spus Isaia profetul. Iar cei trimiși erau dintre farisei. L-au întrebat și i-au zis, așadar de ce botezi dacă tu nu ești nici Hristos, nici Ilie, nici profetul? Ioan le-a răspuns zicând, eu botez cu apă, dar în mijlocul vostru este unul pe care voi nu-l cunoașteți, care vine după mine, căruia eu nu sunt vrednic să-i dezleg cureaua încălțămintei. Acestea s-au petrecut în Betania, dincolo de Iordan, unde boteza Ioan. Cuvântul Domnului! Iubiți frați și surori în Hristos, despre unii oameni ajunge să rostim un cuvânt sau o expresie ca să descriem toată personalitatea lor. Am auzit nu de mult despre un doctor care a operat foarte mulți copii și de aceea unii l-au supranumit Îngerul Copiilor. Sfântului Ioan, Sfântului Anton de Padova, îi se spune și Făcătorul de Minuni. Francisc de Assisi este numit Doctorul Serafic. Însă, dacă ne gândim astăzi la Evanghelia noastră, există un cuvânt care să descrie personalitatea lui Ioan, fiul preotului Zaharia și al Elisabetei, verișorul lui Iisus Hristos. Atunci ne grăbim să spunem, acel Ioan este Ioan Botezătorul. Și unii spun simplu, Botezătorul.
Și automat ne gândim la Cel care a botezat mulți oameni în Iordan, dar mai ales l-a botezat pe Mesia, pe Hristos. Avem însă în societate și oamenii care țin morțiși atunci când vorbesc despre ei să fie foarte autoreferențiali și să spună prin prisma succesului în afaceri sau, eu știu, relațiilor pe care le au, eu sunt prietenul cutărui doctor, eu mă înțeleg foarte bine cu nu știu ce demnitar politic, eu am făcut nu știu ce clădire, sunt un artist recunoscut, am diplome acasă. Și acest eu repetat parcă ne irită. Pentru că, vedeți, Ioan de 3 ori a spus, nu sunt. Ești tu Hristos, Ilie profetul, nu sunt. Asta mă face să mă gândesc la o situație povestită despre o mănăstire. A venit un tânăr, un novice, și i-a spus abatelui, eu pot să fac cu tare lucru, eu am această pricepere în a organiza lucrurile în gospodărie, eu dedic foarte mult timp rugăciunii. Și acela a spus, dacă ai lăsat deoparte acest eu, atunci ar rezulta mai frumos serviciile tale. Cine ești tu? Este întrebarea centrală a Evangheliei adresată lui Ioan Botezătorul. Ioan Botezătorul are grijă să nu speculeze în favoarea lui considerațiile eronate, părerile greșite sau exagerate despre făcute sau coapte despre el până și în Ierusalim. Era atât de mare cariera lui politică, să spun așa, încât unii oameni chiar au mers până acolo să creadă, acesta ar putea să fie Hristosul, Mesia, sau chiar Ilie, sau profetul prin excelență. Și Ioan are grijă să dezmintă aceste supoziții. Nu știu dacă vă este cunoscută pictura lui Matisse Grünewald, este un pictor german, care l-a pictat pe Ioan Botezătorul, indicând spre Iisus Hristos cu degetul arătător, pe care intenționat l-a făcut mai mare în tablou. Și acolo apar cuvintele deasupra mâinii, în limba latină, se cuvine ca el să crească, iar eu să mă micșorez. Care a fost vocația lui Ioan Botezătorul? Aceea de a fi indicator al lui Iisus Hristos. Care este vocația noastră a predicatorilor, a preoților în biserică? Nu aceea de a fi autoreferențiali, ci de a indica spre Iisus Hristos. Acela este mai mare decât mine și în comparație cu el nu sunt vrednic nici măcar să-i dezleg cureaua încălțămintei. Vedeți, Ioan Botezătorul nu spune, eu sunt trimisul, eu vorbesc în numele Domnului, ci atâta, eu sunt glasul celui care strigă în pustiu. A făcut o reflexie atât de frumoasă și profundă pe marginea acestui pasaj evanghelic, Sfântul Augustin, și a spus că Ioan este vocea, este glasul, în timp ce Iisus Hristos, auzim la Crăciun, este cuvântul întrupat. Dumneavoastră auziți acum vocea și cuvintele mele, cuvintele vă parvin prin intermediul glasului. Predica se termină, glasul se stinge, cuvintele rămân în inimă și lucrează mai departe. Ioan Botezătorul este glasul care răsună pentru un anumit timp, însă el se stinge, se micșorează, coboară și în lume apare tot mai mult cuvântul dumnezeiesc, cuvântul întrupat, capătă tot mai mult spațiu. Ioan nu are de gând deloc să-L umbrească pe Iisus Hristos.
De aceea, noi trebuie să devenim glasuri care răsună în mod articulat, plăcut, în favoarea cuvântului dumnezeiesc. Eu sunt glasul celui care strigă în pustiu. Ioan strigă în pustiu. A fost atunci pustiul Iudeii. Și acum mă gândesc, dacă ar apărea Ioan Botezătorul pe străzile orașului nostru, nu ar avea el sentimentul că strigă în pustiu? Că oamenii ar fi foarte mult preocupați până la absorbire de știrile de la televiziune, de evenimentele de senzație, ar fi preocupați de grijile lor multe și Ioan, cu toată predica lui, ar rămâne neluat în seamă. Ba mai mult, unii s-ar grăbi să spună că este un tip atât de excentric, asocial, înfricoșător în cuvinte, un tip care nu corespunde standardelor vestimentare, dieta lui este ciudată, mănâncă lăcuste și Ioan ar rămâne acolo și ar fi glasul celui care strigă în pustiu și astăzi. Dacă Ioan ar apărea în bisericile noastre, nu ar avea el iarăși senzația că strigă în pustiu, poate astăzi nu în catedrală, dar în atâtea alte biserici din lume unde creștinii în zi de duminică găsesc multe alte de făcut, altele în programul lor, însă nu se mai sinchisesc să dedice o oră pentru Domnul care este de fapt o oră pentru sufletul lor. Și Ioan s-ar trezi că vrea să predice, să ia din nou partea Domnului și este pustiu în jurul lui pentru că n-are cine să-l ia în seamă. Ioan strigă în pustiu și cu toate acestea, vedeți, indiferent cât de mare este pustiul, Ioan nu s-a gândit, acum nu mai rentează, dacă tot nu mă ascultă masele, dacă nu le am în jurul meu, înseamnă nu mai contează mesajul meu. Nu, el nu a gândit așa. El cu pasiune pentru Domnul a continuat să-și facă treaba. Și același lucru trebuie să-l facă biserica și atunci când devine o turmă tot mai mică în lumea aceasta. Când preoții s-ar trezi cu acea situație, a fost forțată, determinată de împrejurări anul acesta, de a avea băncile goale. Cu toate acestea, ar trebui mai departe să răsune mesajul: haideți să îndreptăm calea Domnului. Dar dacă Ioan ar striga astăzi, ce ar striga el? Mă gândesc că nouă modernilor ne-ar striga să facem liniște. Faceți liniște pentru că aveți atât de mult zgomot în viețile voastre. Ajung foarte mulți acasă și acasă e liniște, dar este liniște pentru câteva secunde. Se deschide televizorul, se deschide aparatul și radioul vorbește singur, dar merge. Conectarea la internet este obligatorie și suntem într-un vârtej de zgomote. Ba cineva îmi spunea, merg în mașină, dar nu pot să merg fără radio, nici nu ascult de multe ori, dar să merg acolo, să am eu un zgomot de fundal. Am devenit oamenii care să nu suporte liniștea. De ce? Oare pentru că nu mai vrem să ne confruntăm cu identitatea noastră, să stăm în fața întrebărilor fundamentale: eu cine sunt? Întrebarea de astăzi: eu ce atitudini am în familia mea? Ar fi ceva de corectat în comportamentul meu public sau în raportul meu cu rudele, cu familia, cu prietenii? În liniște ai putea să te pui cumva descoperit, descolit, doar tu însuți în fața acestor întrebări și ți-ai crea un prilej de reflexie. Poate Ioan ne-ar striga acest lucru: faceți liniște puțin în timpul Adventului și în câteva clipe ale serii lăsați să pâlpâie doar o luminiță
cea a lumânării și acolo intrați în dialog cu voi. Confruntați-vă cu conștiințele voastre. Ioan strigă în pustiu, strigă să facem liniște. Ioan este o portavoce a lui Iisus Hristos și pentru timpurile noastre. Și el, dacă strigă, probabil că observă și la noi că ne-am complicat atât de mult căile, că de fapt calea lui Dumnezeu este dreaptă, însă căile noastre multe sunt strâmbe, că avem astăzi atât de multe relații viciate între noi, viciate de invidie, de răutate, că nu suntem în stare să aplanăm conflictele pe care le lăsăm să dureze ani de zile și să ne îmbolnăvească sufletele. Căile noastre sunt strâmbe atunci când în preajma Crăciunului devenim pretențioși, atunci când facem cadouri și când primim cadouri și mintea ne este împrăștiată în atâtea părți, în timp ce calea lui Dumnezeu spre noi este extrem de simplă, se evidențiază în simplitate, pentru că Dumnezeu a pregătit un cadru, un spațiu al nașterii pentru Iisus, care este un grajd. Și noi încercăm să împodobim locuințele, să ne facem căduri, nimic de zis. E foarte bine așa, dar dacă în acest iureș al nostru, premergător Crăciunului, spațiul pentru Dumnezeu este tot mai mic și mai subțire, mai diafan și nu rămâne nimic, atunci are toate motivele acest Ioan Botezătorul să strige la noi. Întoarceți-vă, găsiți centrul vieții voastre, reconsiderați-vă valorile și apoi cum vă raportați unii la alții, să nu căutați autoreferențialitatea. Cine sunt eu? Cât contez eu? Ce înseamnă poziția mea în societate? Ci de Crăciun și în zilele premergătoare să conteze mai mult cine este Dumnezeu? Cât contează Dumnezeu? Ce importanță are El pentru viața mea? Dacă El vine în simplitate, înseamnă că îmi simplific și eu lucrurile. Mă debarasez de grijile superficiale, multe și inutile, care mă alienează și pășesc spre ieslea Mântuitorului, recurgând la atitudini de bunătate, de înțelegere, de tăcere acolo unde este nevoie. Și așa, în mod sigur, pășesc spre ieslea Mântuitorului și sunt în stare să transform inima mea într-o iesle, pentru că ea este pregătită, purificată, în aceste zile, așa cum învață Evanghelia, așa cum aud la Sfânta Liturghie. Amin. Iar acum să ne mărturisim credința, cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri
șade la dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și agreit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților preiubiți, să ne îndreptăm spre Dumnezeu, autorul păcii și bucuriei, și să-i cerem să ne facă apți de a răspândi în jurul nostru bucuria creștină. Să ne rugăm împreună și să spunem: Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Pentru ca vestea cea bună a Domnului, pe care biserica o propovăduiește pe întregul pământ, să fie primită astăzi cu bucurie de către toți oamenii, să ne rugăm! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Pentru ca tinerilor care își caută un loc în societate și în viață, să le fie acordat dreptul și posibilitatea de a-și actualiza vocația proprie, personală și socială, să ne rugăm! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Pentru ca tinerii care frecventează școlile să-și cultive viziune corectă despre lume, care să-i ajute să-și trăiască viața în armonie cu planul lui Dumnezeu, să ne rugăm! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Pentru ca aceia care sunt șovăitori în credință să poată descoperi bucuria care vine de la Dumnezeu prin Hristos, să ne rugăm! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Pentru ca întreaga noastră comunitate, în așteptarea lui Hristos, Eliberatorul tuturor, să elimine orice comportament ambigu și să îndeplinească cu bucurie faptele dreptății și ale păcii, să ne rugăm! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Pentru ca noi, cei prezenți în fața altarului, să fim învredniciți să te primim cu credință și iubire în sfintele taine și astfel să așteptăm cu încredere venirea ta glorioasă, să ne rugăm! Părinte, izvorul bucuriei, ascultă-ne! Dăruiește-ne, Doamne Iisuse, voința de a te căuta mereu și bucuria de a te găsi, primi și asculta. Cuvântul Tău să transforme viața noastră și să ne facă să realizăm ceea ce este bine printre cei dragi ai noștri și în comunitatea noastră, Tu care viețuiești și domnești în toți vecii vecilor. Thank you.
Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Dăruiește-ne, te rugăm, Doamne, harul ca jertfa evlaviei noastre să nu înceteze niciodată înaintea Ta, iar celebrarea tainei orânduite de Tine să lucreze în noi mântuirea prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Sus inimile. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. El, la întâia sa venire, îmbrăcând de putința firii omenești, a împlinit orânduirea dintr-un început și ne-a deschis calea mântuirii veșnice, pentru ca la a doua venire în strălucirea măririi sale să primim în cele din urmă în lumina deplină cele făgăduite, pe care acum, veghind în credință, îndrăznim să le așteptăm. De aceea, cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile și cu toate cetele oștirii cerești, cântăm imnul slavei Tale, zicând fără încetare. Adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă în numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut,
a luat pâinea și mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând, luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând, luați și beți din acestea toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței, moartea ta o vestim, Doamne, și învierea ta o mărturisim, până când vei. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu, Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorul Tău, Papa nostru Francisc, și episcopul nostru Iosif, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni, pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta, împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Amin. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri.
și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru ca, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. Trupul lui Hristos. Față în preasfântul sacrament al altarului. Te iubesc din toată inima și doresc să vii în sărmanul meu suflet, umilit și plin de căință. Știu că sunt nevrednic de un asemenea favor, dar mă încred în bunătatea Ta. Dragostea Ta față de suflete te va aduce și în inima mea, pentru ca să rămâi în mine și eu în Tine. Maică preasfântă, dă-mi inima Ta neprihănită pentru a-L găzdui pe oaspetele meu divin. Te îmbrățișez, iubitul meu mântuitor, și mă dăruiesc cu totul Ție. Dă-mi numai dragostea Ta și fă-mă statornic, pentru ca niciodată să nu Te părăsesc, ci să împlinesc întotdeauna voința Ta.
este dat o pâine de același bun părinte, oricine o primește, unit cu tot se simte, săracul și bogatul copil. Să ne rugăm. Noi implorăm, Doamne, bunătatea Ta, ca puterea acestei taine să ne izbăvească de pornirile rele și să ne pregătească pentru sărbătorile ce se apropie prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amin. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.
rugăciune către Maica Domnului în vremuri de încercare. O Marie, Tu strălucești mereu pe drumul nostru ca un semn de mântuire și de speranță. Noi ne încredințăm Ție, tămăduitoarea bolnavilor, care sub cruce ai fost asociată suferințelor lui Iisus, păstrându-ți credința neclintită. Tu, salvarea poporului creștin, știi de ce anume avem nevoie și suntem siguri că ne vei da, pentru că așa cum s-a întâmplat la Cana Galilei, să revină din nou bucuria și sărbătoarea după acest moment de încercare. Ajută-ne, Maica iubirii divine, să ne conformăm voinței Tatălui și să facem ceea ce ne va spune Iisus, care a luat asupra Sa suferințele noastre și S-a împovărat cu durerile noastre, pentru a ne conduce prin cruce la bucuria învierii. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Tămăduitoarea bolnavilor, Îngerul Domnului a vestit Mariei. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Iată roaba Domnului. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Cuvântul s-a făcut trup. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu. Să ne rugăm, Te rugăm, Doamne, să reverși harul Tău asupra sufletelor noastre, pentru ca noi, care am cunoscut prin vestirea Îngerului, întruparea lui Hristos, Fiul Tău, să fim duși prin patima și crucea Lui la slava Învierii, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh!
Îngere al lui Dumnezeu, care ești păzitorul meu, luminează-mă în această zi, păzește-mă, povățuiește-mă și cârmuiește-mă pe mine, care-ți sunt încredințat ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Cu blândul Iisus, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Vă rog să luați loc pentru câteva anunțuri. Colecta de duminica trecută pentru Caritas a însumat 6.814 lei. Mulțumiri din partea beneficiarilor pentru generozitatea dumneavoastră dovedită și acum. Miercuri, 16 decembrie, la ora 18, Preasfințitul Iosif Păuleț va celebra Sfânta Liturghie și va ține cateheza în Biserica Sfântul Pius de Pietrelcina din Valea Lupului. Joi, 17 decembrie, începem timpul special de pregătire pentru solemnitatea Crăciunului. Vom cânta în fiecare seară novena. Duminica viitoare, 20 decembrie, la ora 19, corul Juvenes Ecclesiae va susține tradiționalul concert de Crăciun, care va fi transmis pe frecvențele Radio Iași și pe canalele Ercis Media. Desigur, pentru a evita aglomerația și a respecta normele de siguranță prevăzute pentru perioada aceasta, încercăm să controlăm puțin numărul de persoane prin intermediul unor invitații. Liturghia de la ora 18 de duminica viitoare se va celebra la ora 17. Aviz celor care participă frecvent la această liturghie. Luni, 21 decembrie, vom vizita bolnavii pentru spovadă și împărtășanie de Crăciun. Dacă știți, cunoașteți persoane care sunt în imposibilitatea de a participa la Sfânta Liturghie, sunt bolnavi, vă rugăm să ne anunțați pentru a-i vizita și pe ei. Lumina Sfântă de la Betleem va fi distribuită anul acesta, marți 22 decembrie, la ora 11, în cadrul Sfintei Liturghii prezidate de Preasfințitul Iosif Păuleț, cu participarea reprezentanților scout din dieceză. Așadar, vom avea și noi aici, în catedrală, această lumină sfântă de la Betleem, pe care o vom putea lua și purta în casele noastre. Miercuri, 23 decembrie, în intervalul 9-19 și joi, 24 decembrie, în intervalul 9-17, doi preoți vor fi prezenți în confesionalele din cele două capele de la intrarea în catedrală pentru spovezile de Crăciun. Vă invităm să vă pregătiți sufletește printr-o spovadă bună pentru a trăi din plin bucuria Crăciunului. Date fiind condițiile pandemiei, liturghia din noapte de Crăciun se va celebra la ora 20, la ora 8. Copiii de la Centrul de Plasament Sfântul Iosif, ați văzut deja, au pregătit pentru cei doritori decorații de Crăciun. Pot fi procurate la ieșirea din catedrală. Și de asemenea vă anunțăm că am pregătit și anul acesta scrisoarea de Crăciun însoțită de programarea pe străzi a sfințirii caselor. Pentru a fi siguri că ajunge la toate familiile din parohie, vă rugăm să treceți pe la voluntari. Sunt la biroul parohial acolo pentru a nu ne încurca cu cei care sunt în fața catedralei. Și vă rugăm să luați plicul și să consemnați faptul că ați intrat în posesia lui. Sunt niște liste prin care dorim ca și cei care eventual nu ajung de sărbători, nu sunt prezenți sau nu pot, să facem cumva să le ajungă, să le parvină și lor această scrisoare, acest plic. Vă rugăm în acest sens să ne ajutați ca scrisoarea să ajungă și la acele familii vecini de-ai dumneavoastră sau cunoscuți care știți că nu pot veni la biserică în perioada următoare. La momentul sfințirii caselor vom oferi fiecarei familii scrisoarea pastorală a Preasfințitului Iosif Păuleț, prin care ne îndeamnă părintește să mergem împreună pe calea speranței. Și poate că v-ați întrebat unii dintre dumneavoastră de ce această schimbare de nuanță nu s-a decolorat nici de cum veșmântul liturgic, ci este această culoare roz specifică celor două zile ale bucuriei deosebite, aceasta, a treia duminică din Advent, și cea de-a treia duminică din Postul Mare. Duminica aceasta se mai numește și Duminica Gaudete,
era a treia duminică din postul mare, se numește Duminica Letare. Așadar, suntem chemați la bucurie. Desigur, ar fi o mare bucurie, ajungând acasă și deschizând televizorul, să auzim că pandemia a încetat, așa, printr-o minune, în toată lumea. Mai avem de așteptat. Bunul Dumnezeu ne pune la încercare și avem încredere că cu ajutorul Său vom reuși să depășim această încercare. Așadar, ne bucurăm. Ne bucurăm că Domnul este aproape și permiteți-mi să adresez un gând de recunoștință, de mulțumire Părintelui Cristian Diac pentru slujirea cuvântului pe care a făcut-o în această săptămână. L-am rugat pentru ca să fie și o altă voce care să ajungă prin intermediul Radio Maria în casele credincioșilor, să țină el cuvântul de învățătură și întrucât și astăzi era transmisă această Sfântă Liturghie pe postul Maria TV, Părintele a acceptat provocarea, invitația. Îi mulțumesc și sunt convins că și altă dată va răspunde cu drag acestei invitații. Așadar, bucurați-vă, să aveți o duminică frumoasă și în continuare un timp al Adventului binecuvântat. Lăudați să fie Iisus Hristos!